ne-am întâlnit Comitetul Local pentru Situații de Urgență din Comuna Livet, județul Bacău. Primarul Lichim Solin, în calitate de președinte al Comitetului Local pentru Situații de Urgență, a convocat astăzi, 16 martie 2020, la ora 15, o ședință ordinară a Comitetului Local pentru Situații de Urgență pentru luarea noi măsuri de protecție a populației în vederea preîntâmpinării și limitării efectelor și infectărilor cu noul coronavirus. Vă aduc la cunoștință, Comitetul Local asigură îndeplinirea atribuțiilor principale prevăzute de articolul 24 din Ordonanța de Urgență numărul 21 privind Sistemul Național de Management al Situațiilor de Urgență, modificată și aprobată cu modificări din legea numărul 15 din 28.02.2004 și a hotărârii Guvernului 1491 pe 2004 pentru aprobarea regulamentului cadru privind structura organizatorică, atribuțiunile, funcționarea și dotarea comitetelor și centrelor operative pentru situații de urgență. Din aceasta face parte secretarul Consiliului Local, domnul Neica Eusebiu, și membrii care îndeplinesc funcții de sprijin în gestionarea situațiilor de urgență. Consultantul din Comitetul Local este stabilit prin dispoziția primarului și este șeful SVSU, respectiv eu în persoană. După cum vedeți, suntem toți membrii prezenți. În acest... Vreau să... Da. Să punctez eu, pentru că am ținut neapărat ca acest comitet local pentru situații de urgență să fie lărgit. Ce înseamnă lărgit? Am solicitat ca preoții din localitatea noastră să fie și ei prezenți la această ședință în care noi am convocat Comitetul Local pentru Situații de Urgență. De ce spun acest lucru? Datorită faptului că preoții fiind un factor de comunicare în comunitățile noastre, era normal și corect ca și dânsii să se află la această masă, la această ședință și cu toții să fim de acord cu unele propuneri și să putem lua cea mai bună decizie pentru a proteja și limita acest flagel, acest virus care se pare că ia amploare și la noi. Vă rog, continuați, domnul inginer. În cadrul acestei întâlniri trebuie să luăm hotărârile cele mai bune pentru combaterea acestui virus. Ce trebuie să facem? Noi, primăria, conducerea primăriei, a încercat să facă anumite demersuri și ca să ducem la îndeplinire tot ce ne propunem, ne trebuie niște bani. Comitetul Local pentru Situații de Urgență trebuie să aprobe fondurile necesare pentru desfășurarea acestor activități. Este vorba de materiale pentru dezinfecția școlilor, a primăriei, a tuturor spațiilor. Trebuie să luăm măsuri pentru limitarea activității din primărie, să amânăm toate evenimentele publice și private desfășurate, activități religioase care trebuie desfășurate în aer liber și toate aceste puncte vă invit să luăm pe rând câte pe fiecare. Și haideți să începem cu doamna doctor Lămășanu, dacă are să ne spună câte ceva despre situația actuală la noi în comună. Deci eu am dat în comună, n-am avut niciun caz confirmat de coronavirus, dar sunt persoane care au venit din țările cu risc, deci din Italia, din Spania, din Anglia, care sunt izolate la domiciliu, noi le știm, am raportat la Direcția de Sănătate Publică, ținem legătura cu ei zilnic, inclusiv sâmbătă, duminica, deci îi sun eu personal. Nu consider că e bine pe mail cum am făcut alți colegi, pentru că pe mail nu poți să-ți dai seama foarte bine de starea de sănătate a omului. Deci personal vorbesc cu ei în fiecare dimineață să văd cum se simt, să le dau, să-mi dea temperaturile, după care le raportez la Direcția de Sănătate Publică. Ei trebuie să stea în izolare la domiciliu 14 zile, da? Dar deocamdată nu avem niciun caz confirmat în comuna Livez, în județul Bacău am înțeles că este la Moinești un băiețel, în rest nu avem. Să dea Dumnezeu să nu avem deloc în județul Bacău, dacă s-ar fi putut și în țară, ar fi fost și mai bine.
Am pus afișe la dispensar, ușa de la intrare, la primărie, ușa de la intrare, pe care să le citească oamenii. Din nefericire, mulți nu le citesc. Am discutat cu ei, am spus, ai văzut afișul de la ușă, l-ai citit? Nu, dar ai văzut că sunt puse niște afișe? Da. Și de ce nu le-ai citit? Ei, nu le-am citit. Păi zic, știi că le-am pus pentru mine, ca să le citesc eu încă o dată când plec sau când vin din dispensar. La fiecare pacient care vine la consult, pe toți îi întreb de legături, cunoștințe, prieteni, dacă au venit și au intrat în contact cu ei din țările cu risc. La toți le explic măsurile de igienă care trebuie efectuate și care sunt afișate în fiecare zi de mai multe ori la televizor și le-am afișat și noi. În fine, poate până la urmă le intră cumva în cap. Le-am spus iarăși că e bine să ne sune și să discutăm telefonii problemele lor de sănătate, să nu le aglomereze la dispensar, ceea ce nu se întâmplă și azi am avut 50 de consultații. Dar partea mai bună a fost că mai sta prin curte, o intra mai puțin în cabinet și în sala de așteptare și asta a fost o parte ceva mai bună. La toți cei care tușesc, eu le dau măști pe care le-am cumpărat în luna ianuarie. Am avut o baftă chioară pentru că în ianuarie am făcut o comandă mai mare ca să nu plătesc transportul, neștiind ce va urma. Și atunci am reușit să am mai multe substanțe dezinfectante, măști, mănuși. Ulterior, când am aflat ce se întâmplă și am sunat să mă mai aprovizionez, n-am mai găsit. Acum am văzut aseară la televizor că s-o primit la uniform în depozit măști, mănuși. Am trimis mesaj la firma respectivă să mă ajute să mă aduc la nivelul dispensarului ca să dau efectiv, eu le dau gratuit, la cei care tușesc pentru a limita infectarea celor sănătoși de pe sala de așteptare, inclusiv a mea, și bineînțeles și asistentele poartă măști și mănuși. Eu zic că ar fi bine și preoții la nivelul bisericilor, când sunt slujbele, să vorbească iarăși cu oamenii, să le explice măsurile de autoprotecție, faptul că e bine să nu se mai ducă în vizite unii la alții, să se ducă prin magazine foarte aglomerate, cum obișnuiesc ei, pentru că am observat că nu prea citesc oamenii ceea ce am pus noi și nici nu prea să uită la televizor la astea, ei să uite la ce interesează pe ei, nu la știrile care sunt mai importante. Deci ar fi binevenit ajutorul preoților, poate spunându-le și eu, spunându-le și preoții, poate până la urmă le intră în cap să încercăm să limităm răspândirea virusului la noi în țară, poate reușim. Dacă ar fi făcut și China asta la bun început, ar fi fost bine și dacă și Italia ar fi luat măsurile care le-au luat acum, era și mai bine pentru ei, dar noi le-am luat mai repede. Inițial, cei din Italia au râs de noi, dar acum au ajuns la concluzia noastră și însă treaba la ei destul de urât acum. Ajutorul din partea primăriei ar fi pentru mine foarte important dacă m-ați putea ajuta și dumneavoastră să discutați cu oamenii pe lângă afișele puse, că v-am spus nu le citesc, că trebuie să le citim noi care le punem, și dacă s-ar putea cumva ajuta cu măști de unică folosință, cu mănuși de latex, cu materiale dezinfectante, eu acum, dar depinde cât ține criza. Dacă mai ține vreo lună, mă descurc, dar dacă mai ține mai mult, nu mai știu ce fac. Dacă nu reușesc să mă mai aprovizionez prin toate relațiile, pilele și antenele mele pentru substanțe dezinfectante, că le-am pus pe toate în funcțiune. Da. Fac o completare la doamna doctor. Comitetul local propun ca în cazul în care să acordăm sprijin Direcției de Sănătate Publică, dacă va fi cazul, și vom avea persoane autoizolate. Deci noi trebuie să asigurăm hrană, mâncare, deci materiale sanitare pentru persoanele izolate. Dacă va fi cazul, deci trebuie să ne comunicați și comitetul local să hotărască dacă este de acord să se aprobe sumele necesare pentru această cauză. Păi nu, am spus numai dacă este cazul. Să meargă la magazin să vă cumpere cei de cumpărat, să le pună pe toate într-o plasă și să vă dea plasa peste gard, voi să nu atingeți plasa, adică să nu vă atingeți de mână cu ei. Ce am discutat cu oamenii, n-ar fi probleme cu aprovizionarea, cu mâncarea la ei, până acum nu. Este bine, dar dacă va fi cazul...
Da, dacă va fi cazul, am să vorbesc cu domnul primar și am să-i spun despre aceste persoane ca să poată fi aprovizionate. Acum, nu. Bun. Haideți să mergem mai departe, ca să nu o lungim prea mult. Aș vrea să vă aduc la cunoștință hotărârea numărul 6 din 9-3-2020 a Comitetului Național pentru Situații de Urgență, în care s-a precizat faptul că în perioada 11-22-3, cu posibilitate de prelungire, s-au închis, s-au suspendat toate cursurile din unitățile de învățământ preuniversitar. Și au mai apărut ulterior alte hotărâri în care s-au închis într-adevăr și cursurile studenților. Da, domnul director, da, domnul primar. Vreau să completez, eu cred că a fost primul pas, cea mai importantă măsură care guvernul României a luat-o la un moment bun, putea fi luată și mai înainte. Această măsură a făcut ca totuși în momentul în care discutăm să avem un număr limitat și mic de cazuri de coronavirus. Noi ca și instituție, Primăria Comunei Livez, încă de săptămâna trecută, vorbind aici de școli și de... Noi am dezinfectat și toate unitățile de învățământ din comuna noastră, microbuzele școlare. Primăria Comunei Livez, instituția primăriei, unde cu toți ne desfășurăm activitatea, dar și cetățenii vin să-și rezolve problemele. Iar de astăzi am hotărât să convoc acest comitet local pentru situații de urgență tocmai pentru a fi alături de cetățeni și a lua măsurile de îndată. Deci nu putem amâna sau putem discuta problemele să schimb de la o oră la alta. Doamna doctor foarte bine a punctat și noi am avut în fiecare zi, ținem legătura cu doamna doctor, eu sunt la dânsa, îmi spune problemele care sunt, persoanele care sunt, în aceeași legătură strânsă sunt și cu organele de poliție prezente aici, care și dânsi fac parte din Comitetul Local pentru Situații de Urgență, cu toții făcând un front comun pentru a putea să stopăm și să limităm aceste probleme care se pare că din ce în ce se acutizează. Trebuie să fim cu un pas înainte, să nu spunea cineva, suntem în urma epidemie, în urma virusului. Nu, trebuie să fim, dacă nu egal cu el sau în fața lui, măcar să putem fi în timpul necesar să putem lua aceste măsuri de urgență. Acum aș vrea să discutăm aici și să ne prezentați un pic regulamentul, ca toată lumea și toți cetățenii să înțeleagă ce înseamnă Comitetul Local pentru Situații de Urgență și când se întrunește comitetul sau se convocă acest comitet pentru situații de urgență. Cine sunt membrii și ce rol au aceștia în cadrul comitetului? Domnul inginer, vă rog să... Adică aș vrea să fim foarte transparenți și lumea să înțeleagă de ce suntem noi astăzi aici. Și ce trebuie să facă ei, ce trebuie să facem noi? Vă rog, domnul inginer. La începutul fiecărui mandat de primar se întocmește și se actualizează un regulament cu organizarea atribuțiilor și funcționarea Comitetului Local pentru Situațiile de Urgență și a Centrului Operativ cu Activitate Temporară. Acest regulament este făcut după un cadru tip în care sunt incluse toate situațiile de urgență. Această epidemie este o situație de urgență considerată și este inclusă în acest regulament. Din Comitetul Local pentru Situații de Urgență fac parte numai specialiști. Vedeți că suntem aici. Deci aici, în cadrul Comitetului Local, nu se votează și nu se aprobă ceva politic. Deci facem ceva pentru oameni, deci nu politic.
Comitetul local funcționează potrivit legii sub conducerea nemijlocită a primarului. Primarul reprezintă președintele Comitetului pentru situații de urgență și a unui vicepreședinte, respectiv viceprimarul comunei. Din aceasta fac parte secretarul Consiliului Local și ceilalți membri care suntem. Fac o precizare, domnul primar a spus mai devreme, deci din partea preoților reprezentant este domnul preot paroc Purcaru. Ca să venim ceilalți preoți, este ok. E foarte bine. Eu am ținut să la această întâlnire să avem în mijlocul nostru toți preoții din comună. Din partea agenților economici face parte Nelu Stan și conducerea primăriei, doamna contabilă, domnul secretar, eu și ceilalți care suntem aici, poliția și de la școală, domnul director și medicul uman și medicul veterinar. Și poliția Comitetul local are anumite atribuțiuni. Și hai să vă explic câteva atribuțiuni ale Comitetului local. În perioada de predezastru, identifică și monitorizează sursele potențiale ce pot genera situații de urgență pe teritoriul comunei. Organizează culegerea de informații de flux informațional. Analizează și avizează planurile locale pentru asigurarea resurselor umane, materiale și financiare, respectiv pentru gestionarea tuturor situațiilor de urgență. Informează populația asupra surselor de risc, care pot genera situații de urgență. Coordonează pregătirea populației și salariaților pentru prevenirea, protecție și intervenție în situații de urgență. Solicită fondurile bănești de la bugetul local. Deci foarte mare importanță. Deci pentru situații de urgență trebuie prevăzute fonduri speciale. Știu că nu prea avem bani, dar asta este. Doamna contabilă știe mai bine ca mine, dar trebuie să trecem și peste aceasta. Bun, în timpul apariției situațiilor de urgență, Comitetul Local pentru Situații de Urgență informează Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, respectiv Inspectoratul pentru Situații de Urgență Maior Constantin Ene, instituția prefectului și celelalte instituții cu care colaborăm. Aici, în cazul nostru, este vorba de Ministerul Sănătății. Fiind o pandemie, este vorba de Ministerul Sănătății. Atribuțiunile personalului Comitetului Local, n-am să mai citesc aici, am să trecem. Funcționarea Comitetului Local. Deci Comitetul Local se întrunește semestrial sau ori de câte ori situația se impune. Lucrările Comitetului Local de Urgență se desfășoară în prezența majorității membrilor sau al locuitorilor desemnați. Se face o convocare a Comitetului Local de îndată sau în termen de 7 zile. Hotărârile Comitetului Local se adoptă cu votul la 2/3 din numărul membrilor prezenți și se pun în aplicare de către Consiliul Local al Comunei Livezi. Deci hotărârile date de noi aici trebuie puse în aplicare de Consiliul Local. Este vorba de bani pentru asigurarea materială și financiară. Lucrările se desfășoară în sala de ședințe, spațiile, nu mai trecem peste asta. Aici avem o schemă a fluxului informațional, deci cum se face anunțurile. Și aici avem un tabel nominal cu componența membrilor Comitetului Local. Din comuna noastră suntem 11 persoane care fac parte membrii componenței Comitetului Local pentru Situații de Urgență, cu numere de telefon, adresă, cam asta ar fi prezentare. Am făcut o prezentare scurtă ca toți cei care urmăresc desfășurarea acestei ședințe să înțeleagă despre ce este vorba. Este foarte, foarte important și pentru cetățeni ca să vadă și să știe că Comitetul Local pentru Situații de Urgență din comuna Livez a fost convocat de mine și fiecare trebuie să cunoască regulile sau ceea ce prevede legea pentru a putea limita sau stopa orice caz în care comuna noastră este pusă în pericol. În calitate de președinte al Comitetului Local pentru Situații de Urgență, aș vrea să transmit tuturor cetățenilor din comuna Livez că nu voi accepta nicio abatere
la cei care sunt implicați, aici mă refer la personalul primării și celor care îi am în subordine, de la lege și de la a fi tot timpul în sprijinul cetățeanului. Pentru că în aceste momente cetățenii noștri, atât din Livet sau la nivel național sau toată lumea, așteaptă de la noi sprijin, idei și tot ceea ce înseamnă cadrul de a stopa orice fel de evenimente care vin în pericol pentru cetățenii noștri. Haideți să vedem, să vorbim cu domnul director directorul de la școală, să vedem ce probleme sunt la școli, dacă dânsul poate să ne spună sau să... În ceea ce privește activitatea unității de învățământ din Comuna Livez, știți foarte bine, cu sprijinul și la inițiativa dumneavoastră, am făcut dezinfecția tuturor școlilor și a mijloacelor de transport pentru copii. Suntem aprovizionați cu substanțe pentru curățenie, pentru detergenți. Am făcut o comandă și pentru dezinfectanți pe bază de alcool și clor, exact așa cum se prevede în legislație. În ceea ce privește activitatea, s-a suspendat orice activitate, chiar și pentru personalul auxiliar, numai în caz de urgență, în caz de nevoie, pot să-i convoc ca să rezolvăm unele probleme apărute. Colegii mei, și țin să-i felicit pentru activitățile pe care le desfășoară de acasă, au format grupuri pe WhatsApp, pe Facebook de lucru cu copiii, dându-le teme, dându-le teste. Deci au intrat deja chiar de la sfârșitul săptămânii trecute. Da, domnul Stan poate să confirme că are fetița în clasa 8-a. Deci oamenii s-au mobilizat și au pus la dispoziția copiilor tot felul de activități pentru a nu-și pierde îndemânarea în ceea ce privește exercițiul de a învăța și mai cu seamă pentru cei care au de dat o evaluare națională și acolo e un lucru bun pentru că pentru cei care într-adevăr vor să învețe au la dispoziție acele materiale puse de colegii mei și, bineînțeles, tot timpul ei sunt în legătură cu profesorii lor. Întreabă, discută, fac teste, le pozează, le trimit la corectat. Deci, colegii mei desfășoară o activitate susținută în legătură cu școala aceasta la distanță și pot să spun că oricine vrea să învețe și să-l muncească, să se pregătească în continuare, nu are nicio opreliște, din punctul ăsta de vedere. Mm-hmm. În rest... Copiii, trebuie să înțeleg, nu sunt în vacanță. Da, bineînțeles. Ei... Cine, care dintre copii știu și cu familiile și cu părinții într-adevăr, ei, o parte, ca și în situațiile normale, cine nu și-a desfășurat o activitate de învățat și în perioada de timp normal, nici acum nu se... Dar noi suntem la dispoziția lor pentru toți. Cine dorește și cine vrea într-adevăr să pregătească în continuare și să aibă succes, noi le stăm la dispoziție. Cam atât, altceva noi nu putem să oferim mai mult. Mulțumim, domnule director, noi suntem în dumneavoastră, orice problemă aveți, să vă coordinați, vă comunicăm și
și să luăm măsurile care trebuie. Din ce am înțeles, s-a prelungit din nou această perioadă? Da, doamna ministru a vorbit deja, a spus că, într-adevăr, perioada de suspendare a cursurilor se va prelungi până după Paște. Bun. Dacă din decretul că v-a spus, da, l-am... Dacă nu o să fie, adică o să fie probabil un vârf al epidemiei și apoi o să scadă, probabil să va reveni, dar noi nu putem ști. Bun. Să va vedem ce va fi și noi ne conformăm. Mulțumesc! Da. Aș vrea să vedem opinia domnilor de la poliție. Ceea ce dumneavoastră întâmpinați sau cu ce probleme sau cu ce vă putem noi ajuta în această perioadă? După cum ați spus dumneavoastră, doamna doctor, ne-a făcut o situație noi, atât pentru noi cât și pentru dumneavoastră. Părerea mea este că ne aflăm în momentul în care trebuie să facem cu toți un front comun, trebuie să luptăm pe toate liniile, de asta ne aflăm astăzi toți aici. Ideea este că în legătură cu persoanele care au venit să se află în izolare, sunt monitorizate, nu este o problemă foarte mare. Eu voiam să vă spun ideea mea și cred că ar fi bine să creăm un grup de WhatsApp, cum a spus domn director, în care să ne informăm unii pe alții, mai ales cu privire la persoanele care vin și nu declară, pentru că până la urmă ăsta e un factor foarte important. Am avut un caz în care am dat de peste o persoană, în urma unei sesizări 112, ne-am dat seama că de fapt era venit din Italia. Nu știa nimeni de ea, nu știa nici vecinul, nu știa absolut nimeni. Era venită pur și simplu și stătea în casă. Ăsta a fost un lucru bun, că nu a ieșit. Însă trebuie să ne ferim de astfel de situații și trebuie să aflăm noi din timp. Pentru că e mai ușor să prevenim decât să combatem. Dacă putem crea acest grup de WhatsApp, ar fi o soluție bună, atât cu domnii preoți, domn primar și toată lumea din comitet de urgență, cât și alte persoane care ne pot da relații cu privire la persoanele care se întorc din străinătate, mai ales din zonele afectate, din zonele roșii. Să putem monitoriza puțin, ne dăm seama ce înseamnă o zonă roșie, ce înseamnă o zonă galbenă, ce înseamnă o zonă neafectată, ca să putem cumva să-i triem și noi. Cât despre igienă, propunerea mea este ca atât la fiecare biserică, cât și în toate locațiile în care se poate, să fie pus, nu știu, un lavoar cu un săpun, cu un minim, măcar să asigurăm un minim de igienă. Noi, de exemplu, la post de poliție, am pus un rezervor cu apă, cu săpun, am limitat cât s-a putut și accesul cu publicul, pentru că acum primează situațiile urgente, sesizările urgente și încercăm să prevenim cât se poate. Cam asta ar fi propunerea mea. Da. Domnul polițist, domnul Bogdan, a putut foarte bine să creăm la acel grup pe WhatsApp. Doamna doctor, preoții, poliția, ca să putem comunica în teren orice problemă, orice persoană identificată în zonă. Să știți că am primit informații că în zonă vin persoane din străinătate, aici mă refer la toate țările din Europa, și cod roșu și alte care nu sunt registrate, iar cetățenii care se află acasă și se întâlnesc zilnic cu persoane, cu aceste persoane, intră în panică și pe bună dreptate. Cum putem noi, ce trebuie făcut, doamna doctor, așa ca să putem identifica aceste persoane și lua legătura cu dânsii? Rudelor, celor care sunt izolați la domiciliu, că o fac pentru binele lor și pentru binele celor din jur, ca să păstreze perioada de 14 zile izolare la domiciliu, pentru că nu este atât de greu să stai în o gradă 14 zile, este greu pentru unul care are o garsonieră, un apartament mic, dar să stai în curte în o gradă 14 zile chiar nu mi se pare greu. Mă refer la țară. 2. Poliția să ne ajute în cazul pacienților care nu vor să respecte izolarea la domiciliu. Știți că am avut cazuri. 3. Toți cei de aici și oamenii unii între alții să ne anunțe, să ne sună, să ne spună: uite, eu am aflat că ăla ar fi de acolo, pentru că eu imediat sun, întreb și pe altul și pe altul ca să văd dacă într-adevăr persoana X despre care am auzit este din zona roșie sau din zona galbenă sau nu e adevărat.
Dar, deși pe lângă chestia asta, deci voi trebuie să vorbiți cu vecinii voștri, cu rudele voastre, ca să le explicați că cei care sunt veniți din aceste zone, 14 zile nu se întâmplă nimic dacă stau în curte. După 14 zile, foarte bine să dea Dumnezeu să fie totul bine și ies afară din curte, să duc pe la magazin, dar în cazul în care în intervalul ăsta de 14 zile ei nu respectă recomandările, pot să fie niște purtători sănătoși de virus, asimptomatic, fără efectiv niciun simptom, dar se întâlnește cu o rudă în vârstă, care are diabet, hipertensiune, astm, leucemie, cancer, el asimptomatic sănătos, îi dă la ăla virusul și ăla s-a nenorocit. Deci așa trebuie discutat cu oamenii ca să înțeleagă, chiar dacă ei zic, bă, dar sunt bine, de ce mă țin în casă, că eu n-am nimic. Deci ei trebuie să înțeleagă că prin asta îi protejează pe cei din jurul lor, inclusiv rudele lor care sunt în vârstă. Și așa reușim să limităm progresia bolii. Asta n-a făcut China la început, asta n-a făcut Italia la început. Și de asta s-a ajuns unde s-a ajuns. Este foarte important pentru că avem multe persoane în comună cu boli cronice și ferita Dumnezeu să ia vreunul din ei virusul. Deci asta vă rog și poliția și preoții, da? Vorbiți, vă rog și dumneavoastră cu rudele și cu vecinii ca să înțeleagă 14 zile nu e nimic dacă stai în curte. Te duci în fundul grădinii, te urci în copaci, te urci în pod, 14 zile ai ce să faci acolo. Deci este foarte important. Pentru că dacă începem să avem decese, o să se țină lanț astea și o să fie groaznic. Nu vrem să ajungem cu mâini în Italia. Dar poate ați văzut articole în ziar, în reviste, pe tot felul, pe YouTube, peste tot, în ce hal s-au ajuns acolo săraci. Nu vreți asta. Nu vreți asta că o să ne plângem în pumn toți, la care o să ne decedeze rudele bolnave, inclusiv persoane tinere cu boli cronice. Deci mai bine să previi decât să vindeci. E mult, mult mai ușor să păstrăm o izolare de 14 zile decât să ajungem să avem decese și îmbolnăviri în masă. E groaznic dacă se ajunge la așa ceva. Și pentru asta am nevoie să mă ajutați și preoții, și poliția, și voi cei de aici, da? Vorbiți și cu enoriașii acolo la biserică, să nu se mai ia mână, să nu se mai dea brațele unul la altul. Și pentru icoane, deci apropii capul de icoană și atâta tot nu mai pup icoana. Eu fac tot ce pot, deci Cristina are și niște șervețele speciale pentru foarte multe și pentru virusuri și pentru bacterii și pentru TBC, cu care dezinfectează tot, toate scaunele, toate lambriurile. Avem soluții speciale de spălat pe jos. Eu personal, mai de multe ori pe zi, ieși cu șervețelele astea și dezinfectez clanțele. Deci eu personal, ca să fiu sigură că se întâmplă asta. Dar în afară de asta mai trebuie și ajutorul vostru. Doamna a punctat foarte bine și chiar aveam nevoie de un mesaj atât de clar, un mesaj atât de sincer, care doamna doctor l-a transmis populației din comuna noastră și nu numai, pentru că această ședință va fi transmisă și are acces cetățeni din, cred că din tot județul Bacău. Un semnal care pe mine m-a sensibilizat mai mult decât eram. Eu sunt deja în zilele acestea, am intrat într-o perioadă de asta de a mă, nu știu cum să vă zic, m-a sensibilizat la maxim. Adevărul care îl spune doamna doctor, care l-a spus acum, este un adevăr crunt. Este adevărul care s-ar putea să se întâmple în viitorul apropiat. Noi, totul depinde de noi. Totul depinde de noi, totul depinde de conștiința noastră, de lucrurile care trebuiesc făcute la timp, nu trebuiesc amânate, nu trebuiesc lăsate, vedem, pentru că este, pentru noi este mai simplu, pentru că avem exemple, nu mai vreau să spun, China, Italia, vedeți ce se întâmplă acolo cu cetățenii acelei țări, iar pentru noi, mai mult decât atât, avem o populație numeroasă în acea țară, cu care eu comunic
zi de zi cu oameni de acolo, vorbesc, ne uităm pe, ne vedem pe Facebook, oameni care încearcă să fie calm, ceea ce trebuie să facem și noi. Trebuie să dăm un semnal de calmitate. La noi nu este atât de, nu suntem atât de acoperiți sau prinși în această chestie, dar trebuie să luăm măsurile la timp. Doamna doctor, vă mulțumesc pentru felul cum prezentați dumneavoastră aici și cred că acest mesaj trebuie să-l transmitem toți, indiferent de funcțiile sau de rolul care îl avem în societate și în comunitatea noastră. Eu zic că trebuie să fim hiper-exagerați cu măsurile de prevenție. Asta ne poate ajuta, ca să nu avem decese. Măsuri de prevenție, deci iarăși, e mai ușor să previi decât să vindeci. Vindecarea oamenilor ne va costa foarte mulți bani. Prevenția ne costă foarte puțin. Doar să avem bunăvoință și să facem lucrul ăsta. Iarăși este important, spălați-vă cât de des pe mâini cu apă și săpun, da? Înainte de a mă duce la WC, mă spăl pe mâini cu apă și săpun. De ce? Pentru că mâinile murdare le pun pe haine, mă pun, mă șterg la fund. După ce am ieșit de la WC, mă spăl pe mâini cu apă și săpun. Înainte de a mă apuca să pregătesc mâncarea, mă spăl pe mâini cu apă și săpun. Când mă pun la masă, mă spăl pe mâini cu apă și săpun. Puneți mâna pe telefoane, pe toate chestiile astea, când plecați de la serviciu, dezinfectați-vă telefoane cu o bucățică de vată și cu o bucățică de spirit. Nu țineți telefonul într-o mână și mâncați. Că până la urmă mulțiți telefonul și mâna asta altă, puneți iar mâna pe mâncare și uite așa mă îmbolnăviți. E foarte simplu, apă și săpun, e cel mai simplu. Nu contează ce săpun, săpun să fie. Da. Aș vrea să ascult și părerea preoților aici de față, să-și pună punctul de vedere, să vedem și noi ce părere au și cum dânșii o să facă parte din angrenajul care noi astăzi l-am pornit. De fapt, este un sistem, este o echipă care trebuie să plecăm de aici cu lucrurile clare, să transmitem cetățenilor lucruri clar despre ceea ce înseamnă igienă și ceea ce înseamnă protecție. Să ne voi vedeți așa? Că lucrurile astea eu deja le-am spus în biserică. Deja o biserică din Italia plină, toată psicheii, nu fie orătură. Deci lucrurile astea deja sunt la nivel de biserică catolică în România. Lucrurile pe care dumneavoastră le-a spus, noi deja le-am spus în biserici și am atenționat adică populația, cei care vin, mai ales că aici eu, de exemplu, sunt pentru comunitatea din Bălăneasa și în marea majoritate sunt în vârstă, am pus la dispoziție ceea ce spunea domnul polițist, să pun apă înainte de a intra în biserică. Când ies, la fel, același lucru. Adică nu zâmbeam pentru ceea ce spuneați, că știu și realitatea foarte bine. O știu foarte bine. Că zâmbesc, ăsta este stilul meu, dar nu neapărat că zâmbesc de ceea ce se întâmplă. Că trebuie să prevenim, asta le-am spus și eu lor, și la biserică fiecăruia. Și eu am și comunitatea din Livezi, la fel, același lucru. Deși toți l-au în glumă, de ce trebuie, când am spălat și acasă. Nu, zic, astea sunt regulile, trebuie să prevenim. Am dezinfectat și ce ține de bănci, pentru că ei pun mâna nu pe bănci, și atunci și când au plecat, la fel. Da, la fel și eu zic că dacă prevenim, fiecare, dar fiecare să fie conștient, pentru că sunt și inconștienți, așa cum dânsul a descoperit inconștienți de genul care vin și apoi eu cred că populația nu trebuie să, știți, de multe ori sunt mesaje dintre astea de ură. Ai venit din Italia? Ești, nu, din contră trebuie să fim umani și apoi să ne gândim, nu aveți cazurile astea. Exact, izolate. Păi să se gândească oamenii, nu, acum este o isterie, să ne luăm multe alimente. Câți dintre acești oameni se duc la cei care stau izolați acasă să ofere? Nimeni. Eu cred că asta ar trebui să învățăm, nu numai să cerem ajutorul primăriei, ok, dar trebuie să învețe oamenii
să nu mai învrășbim, să spunem că tu vii din Italia, tu vii din Spania, tu vii din Anglia. Să fim, eu zic, prin iubire, da. Umanizăm. Adică, și o parte specială. Exact. Am înțeles. După aceea ține de conștiința fiecăruia. Noi ca preoți, atât catolici cât și ortodoși, le spunem oamenilor. Apoi depinde de fiecare. Dacă nu ține de igiena fiecăruia, că eu cred că nu pot să mă duc după el acasă să-i spun, te-ai spălat? Adică, dacă nu vrea să înțeleagă și ia totul în râs, pentru că, știți, suntem și într-o zonă în care spun, ei, lasă că nu, pentru mine, ci, no, treci. Eu sunt cel care îți spun și odată, știi două, știi 10, știi 100, știi 200, știi 1000 de ori, poate odată ți-i încercat, poate odată. Sigur, eu sunt de acord, dar eu v-am spus care sunt măsurile pe care noi le-am luat și deja sunt luate. Și grupul, de exemplu, eu sunt și pentru comunitatea de la Stufu, sunt parocul de la Stufu. Deja noi avem la fel un grup WhatsApp făcut pentru situațiile de urgență. Și lucrurile astea le-am atenționat. Și la fel la școală, când vor începe copiii școala, iar nu știu, probabil aveți în programa școlară măcar o oră pe săptămână pentru igienă, să predea cineva, un profesor pentru dumneavoastră, să predea măsuri de igienă. Fiecare grijă, are planificarea atențelor de la dirigenție. De asemenea, avem câteva ore de CDC-uri, adică curriculum la decizia școlii pe educație în sănătate. Părinte, ca coleg, aceeași situație. În săptămâna aceea de dinainte de a fi suspendate cursurile, noi am făcut instruiri, deci toată lumea, începând de la școlile care au clase de 0-4, plus cele gimnaziale, cele două gimnaziale, la fiecare clasă s-a făcut prelucrarea acestor norme și trebuie să am primit și noi de la inspectorat. Și mai mult, ca să, eu știu, să nu existe suspiciunea că s-a făcut mai drag de a fi făcute, am rugat colegii, dirigenți, învățători, să încheie și un proces verbal unei copii să se deze ca o lua la cunoștință normele de igienă necesare prevenirii acestor. Noi nu putem include ceva în... Faceți propuneri la minister. Pentru că nu ne putem baza numai pe ce se spunea asta. Propunerile sunt făcute. Ori la o aprobă ministerul. Nu putem noi face ore decât în activități extracurriculare, în activități la dirigenție. Asta este ce ține de puterea noastră după experiența și experimentul care traversăm acum. Probabil pe viitor vor fi... Cu siguranță să se vor reuși astfel de... Să vor introduce să acceptăm cu toate că este o situație nouă... Dacă ți-a spus că nu are de 20, o să fie doar puțin în Nici autoritățile nu prea au știut cum să aduce pe asta. Pe asta s-a plecat și din Ghina, din Ghina, și trebuia să nu ne rog să se refuzna la noi. Atunci ce s-a plecat, de exemplu, cu școlii mai comod. Deci ce se întâmplă la Chinești și mai decât. Noi eram campionii de situațiilor neprevăzute sau nevoie. Toți încă eram prinși pe picior greșit. Iată că se întâmplă și la case mai mari. Haideți să vedem. Așa cum spunea și părintele romanul catolic, fratele nostru, așa noi preoții ortodoxi tot așa am procedat. Eu, în ceea ce mă vește acum părinții, pot să confirme și ei, eu nu sunt nici protopop, nici sunt o leacă mai în vârstă decât ei. Nu sunt așa. Și vreau să vă spun că de dimineață, la duminică dimineața, la Enorea și mei de la Orșa, le-am pus la dispoziție un sul mare de hârtie, de la așa, și niște alcool sanitar la lumânări acolo și care, cum a intrat, s-a dezinfectat, a dat cu spirit, s-a șters cu hârtiuța și gata. Deci, ceilalți părinți pot să spună ce au făcut ei în parohiile lor, eu ce am făcut la mine. Așa, bineînțeles că în predicile mele, la sfârșitul predicii de duminică, le-am spus Ienăureașul ce trebuie să facă.
să, așa, n-am mai mers cu molifta, în primul rând n-am mai mers cu molifta prin sat, ni s-a dat ordine de către Părintele Protopop să nu mai mergem cu molifta și asta am făcut-o și de acum când vom mai primi ordine ne vom duce cu molifta dacă va fi, dacă nu, nu vom mai merge deloc și așa mai departe. Deci ne-am conformat ordinelor așa. De aceea noi căutăm să facem și noi ce putem ca preoți parohii, în parohii în comuna Livez, să facem tot ceea ce trebuie făcut ca să contribuim și noi, să ajutăm și noi cu ceva la înștiințarea oamenilor, ce trebuie să facă, cum să procedeze, să nu se mai adune mai mult, cum au spus și în, la televizor s-a spus, nu se adune mai mult de 5 oameni. Cam așa s-au spus, cam 5-6 oameni să fie împreună, dar nu mai mulți. De ce noi ne-am conformat unul și am făcut treaba asta. Ce vom face de acum încolo? Da. Nu vom mai face slujbe? Poftiți? Da. Să fie desfășurate la emite. Da. Asta vreau să spuneți. Este o propunere a domnului Cercea. Poftiți. Deci, funcție de cadru legal, știam că undeva s-a limitat de la 100 de persoane la 50 de persoane, iar hotărârea... vorbim de spațiile închise. Iar hotărârea o luăm de comun acord cu dumneavoastră. Dumneavoastră sunteți cei care hotărâți și nu... Și nu... O adaptăm, da, da. Din când nu putem compara orice cu scările. La scările e plină totală, nu e plină totală. Da, corect, nu. Tocmai, tocmai de asta, pentru că sunt, sunt biserici unde are numărul lor de enoria și cei care... Numele lor, eu vreau să spun numele meu. Corect. Deci, dumneavoastră o să veniți cu o propunere și noi o să o stabilim aici. Domnul primar, în primul rând trebuie să preoții și biserica trebuie să fim urmani și de o parte și de altă. Corect. Asta apară și doamna doctoră are pe felul de date să ținem cont de măsurile acestei restrictive, care sunt acum mai mult ca oricând, dar după aceea să nu se creeze fie de vină, celălalt este de vină. Deci în familiile respective, biserica să fie ponderată, încât copilul ce a ferească Dumnezeu care a dat, nu e un criminal. S-a început pe Facebook, pe toate mass media, ca și cum acel care a fi pus un kamikaze, un asasin. Hai să ne potunim puțin. Sunt niște oameni care au muncit în alte părți ca să aducă pâine în țara asta. Au profitat și bătrânii, și copiilor. Sunt într-o situație foarte disperată. Mai sunt ținuți în mediul ăla. Mai bine preotul și spune, ieși afară din biserică. Ajunge într-o pandemie, un fel de nu mai fi la sufletul omului. Nu cunoaștem, dar trebuie să fim bisericile, crede, după părerea mea, trebuie să fim mai mult pentru sufletul lor. Să-i arătăm partea umană. Pentru că toți, și doamna doctor, și dumneavoastră, domnul primar, și toți de aici, vrem să fie bine. Dar să nu fim prea, să nu dăm cu bata în niște copii, niște părinți care muncesc să străduiesc acolo. Într-adevăr, au partea lor de vină. Dar să nu-i crucificăm. Partea lor de vină este doar cum vor să stea în izolare. Da. Și noi suntem bine lăsa un bol. Noi suntem de vină să ne îmbolnăvim. Așa e. Eu nu am nimic. Să vină România. Vină România, frate, că e prea noastră, dar conformează-te la regulile din România. Adică, poate că este stai în frate. Și dacă am greșit, începem să... Cu toții la urmă, poliția, deci ideea este una și clară. Să se protejeze pe ei în primul rând, familiile lor și după aia restul. Ei trebuie să fie conștienți că îmbolnăvesc părinților, soțiile lor, copiilor. Dar eu sunt convins și eu sunt convins că aceste persoane care vin și îi așteptăm cu mare drag pentru că ei vin acasă și eu am copiii care îi am în străinătate, îi așteptăm acasă, nu avem nicio problemă, dar trebuie să conștientizeze că
să facă autoizolare, să comunice cu doamna doctor, să sune la 112 dacă au probleme. Nu trebuie să vină în dispensare asta. Văd că nu, cred că a omis-o doamna doctor, câte probleme. Deci în momentul când o persoană a simțit sau are simptomele de a, sună la 112, nu vine în dispensar, nu vine la primărie, pentru că e posibil sau nu este posibil. Poate nu este bolnavă, dar sunând la 112, acolo vin organele medicale sau cadrele medicale care îi preia și verifică dacă sunt infectați sau nu sunt infectați. Aici noi trebuie să știm. Asta trebuie să le spunem la oameni. Da, sunt oamenii noștri, sunt frații noștri, dar trebuie să conștientizeze să stea acasă. Să nu ai 14 zile, mai ales cum suntem la țară, noi suntem la oraș, să avem la bloc, să fii izolat într-o garsonieră. Da, domnule, în curte, la tine te învârți. Asta trebuie să știi, doamna doc. El nu trebuie să stea numai în casă. Dar în momentul când a ajuns acasă, și familia lui, copiii, dacă ia contact cu copiii, toată lumea stă în curte. În curte, da. Deci asta, nu, departe de noi de a gândi sau de a aduce într-o extremă, că domnule au venit acasă, oamenii trebuie să vină acasă. Sunt oamenii noștri, sunt cetățenii României care au muncit și au muncit în străinătate ca să facă ceva, să aducă acasă și noi să ne dezvoltăm cu toți. De aici trebuie să plecăm. Asta este rolul întâlnirii noastre de astăzi. Să vorbim. Iar restul financiar o să discutăm pe următoarele puncte, că mai avem câteva puncte, în care să vedem și problemele financiare care trebuie votate. Limitățile religioase desfășoară în aer liber sau în interior? Deci haideți să vedem un pic părinții, cum... Punctul de vedere al dumneavoastră referitor la activitățile religioase. Vreau să vă spun că și noi, ca preoți, în primul rând, suntem trimiși episcopului în parohie, da, și ne supunem într-o totul autorităților locale, dar în ceea ce ține de slujbe, trebuie să respectăm ceea ce ne transmite centrul eparhial, prin protoierie. Și de aceea am spus că ar trebui adaptat după situație. Sunt comunități mai mici, comunități mai mari. Haideți să vă spun eu. Hotărârea noastră la nivel național este următoarea. Deci dacă numărul de participanți în spațiu închis este mai mare de 50 de persoane... Perfect. Dar știam, da, știam. Acum am vrut să completez. Personal, la Scăriga, duminică, au fost aproximativ 35-40 de persoane. Deci ne-am încadrat. Dacă va fi nevoie să depășim acest număr, avem curte mare, frumoasă, și vom săvârși slujbele în afara spațiului bisericii. La Orș au fost 25 și vă spun, ați spunea că să avem 2 metri noi față de enoriaș. Eu am 5 metri de la masa Sfântului Altar și până la primul enoriaș am 5 metri măturat. Am 5 metri. Deci de la masa Sfântului Altar în altar și până la primul enoriaș 5 metri am. Dar ce noi erași între ei cât au? 2 metri, 3 ea. Dacă au fost 15-20 de oameni într-un spațiu, știți cât e biserica de la Orșa de Mare? Au fost 15-20 de oameni. Mă închipuiți cât spațiu a fost între ei? Au fost 3 metri între fiecare om. Au fost 3 metri. Dacă la nivel național s-a stabilit numărul de persoane în biserică 50, de ce este nevoie la livezi în comunitățile catolice și ortodoxe, știindu-se că este un număr destul de mic în fiecare comunitate, de ce este nevoie să facem afară? Pentru ca să fii hiperprotelat. Nu. Mai bine pui rău în față. Sunt de acord cu asta, dar dacă luăm toate măsurile de dezinsecție, tot ceea ce ține, de ce trebuie să-i țin? Mă gândesc aici la Bălăneasa. Vin oameni care de la 2-3 km. Pentru dumneavoastră? Așa zic și eu. Sunt convins că nu aveți mai mult de 50 de persoane. Deci vă și spun și numărul cât este. Adică să nu fim nici prea la litera legii, adică la, așa, la liniuță, dar nici să ajungem, haideți să ieșim afară. Deci de la Episcopia Ortodoxă li se spune ceva, nouă ne spune 50, aveți grijă, distanța să fie de un metru, maxim un metru jumătate între credincioși și acum venim deodată, nu facem afară. Adică s-a propus. Eu ar spune că să se ajungă să se țină o slujbă afară, în cazul când
Există mai mulți. Atunci da, de acord. Ce mai văd? Activitatea primăriei, așa, activitatea bibliotecii se sistemă. La următorul punct al ședinței noastre, domnul inginer... Activitatea de relații cu publicul la birourile primăriei, care a fost limitată începând cu data de vineri 13 martie. Eu aș dori ca domnul primar să ne spună anumite lucruri despre referitor la această activitate, cum va considera, cum considerăm că trebuie să facem, că totuși trebuie să sprijinim și populația, să îi îndrumăm, să... După cum ați observat și dumneavoastră, deja de săptămâna trecută eu am luat această măsură de limitare a persoanelor în interiorul primăriei. Măsurile au fost luate de dezinsecție cu materiale conforme. Persoanele care intră în primărie sunt însoțite. Au fost însoțite. De la ora 3 de astăzi suntem sub altă ecuație. Deja președintele a dat decretul cu starea de urgență. Vedem cum ne încadrăm și trebuie să respectăm aceste legi. Eu aș propune ca personalul care au ghișee, aici mă refer taxe, impozite și tot ce înseamnă acest, să fie limitat. Activitatea. Activitatea să fie limitată. Iar cei care vor să depună cere sau așa, să le depună online, electronic sau pe mail, nu știu, sau să sune la numărul telefon al primăriei. Activitatea de la bibliotecă. Activitatea de la bibliotecă închisă. Închisă. Târgul săptămânal, după cum știți și dumneavoastră, duminica trecută a fost închisă, iar acum am stabilit că va fi închis până la sfârșitul lunii. Cu posibilitate de prelungire. Normal, cu posibilitate de prelungire, dar tot așa am luat o măsură care eu am considerat și am considerat că este corectă. Duminică târgul a fost închis, am mai primit telefonic, domnule, dar știți, în altă parte a fost deschis. Măsura a fost corectă și cetățenii au înțeles aceasta. Vorba de asigurarea fondurilor materiale. Deci toate aceste operațiuni trebuie să fie asigurate din bugetul local. Deci toate cheltuielile care au fost și vor fi pentru dezinfecție, deratizare, să fie asigurate din bugetul local al primăriei. Se vor face toate demersurile în așa fel să putem plăti furnizorii și toți care ne ajută în această activitate. Achizițiile efectuate, să știți că totuși sunt prețuri, costuri foarte mari. Mă întreb aici, nu ar trebui făcute niște demersuri totuși fiindvă stare specială de situații de urgență? Deci conform regulamentelor și ce știu eu, se asigură aceste cheltuieli la bugetul local. Dacă situația ne depășește, se va intra în stare de urgență, să vedem decretul președintelui ce va da. Nu știm deocamdată, nu știm cum se va... Nu știm. Deocamdată trebuie să facem cheltuielile la nivel de buget local. Eu aici o să fiu cu o precizare. Fiind această situație în toată țara,
Deci fondurile vor fi împărțite în toată țara. Vă dați seama, când apare o situație de urgență pe o anumită zonă, deci se dirigează fondurile pe acea zonă. Acum, fiind în toată România, această situație vor fi mai probleme și cu banii. Trebuie să căutăm soluții și să căutăm să ne încadrăm în ceea ce avem. Deci de aici trebuie să plecăm. Să nu credeți că o să vină cineva să-mi dea bani acum. Să vedem ce avem noi în bugetul nostru, să vedem ce avem în primiți în momentul de față la primărie și de aici plecăm. Iar restul, dacă o să vină, o să vină. Sunt convins că o să mai primim și suplimentar, dar noi trebuie să ne facem calcule pe ce avem. Avem asta pentru că deja au fost niște inechități de la împărțirea bugetului. Și una este, poate să suporte niște cheltuieli pe situațiile astea de urgență. Un OAT care a primit, nu știu, banii da. De două, trei ori mai mulți cu AT-uri, de exemplu, luăm omul ăsta. Și altfel ne încercăm noi să găsim situația, să ieșim. Ne descurcăm că avem sume pentru situația asta. Dar am cerut pentru deci, deci, deci noi ca idei, deci cu sumele care le avem în momentul de față, noi suntem acoperiți. În momentul actual, cu ce avem în buget, suntem acoperiți pentru plecare. Nu avem nicio problemă de... Dar depinde cum vor decurge lucrurile. Da. Rugămintea mea pentru cetățeni. Haideți să facem și concluzii, să concluzionăm, că totuși văd că s-a punctat, s-a discutat foarte bine. Suntem într-o echipă, spun eu, și o echipă asumată, cu oameni responsabili. Rugămintea mea pentru cetățenii Comunei Livezi este aceea de a sta cât mai mult acasă. Asta este primul lucru. Al doilea punct. Eu garantez, în calitate de președinte al Comitetului Local pentru Situații de Urgență, că o să le asigur tot ceea ce o să aibă nevoie. În colaborare cu dispensarul, în colaborare cu instituțiile de la nivel județean. Comunicarea mea este o comunicare foarte bună cu prefectura în acest moment, pentru că ei sunt cei care coordonează. La nivel local, cu doamna doctor, cu poliția, cu preoții, cu toții avem relații foarte bune. Domnul director de la școală, nu mai vorbesc. Doamna doctor Bărbăreu, care este medicul veterinar, dar astăzi a fost convocată la o ședință la Bacău și mi-a transmis că nu poate să ajungă. Este foarte important ca ea să meargă acolo la acea ședință, să vină cu informații care cred eu că sunt benefice pentru noi. Tot sprijinul nostru, în orice moment, noi trebuie să fim în slujba cetățeanului și asta trebuie să ne reprezinte. Avem ce ne trebuie la momentul de față, trebuie să ascultăm sfaturile date de doamna doctor, iar noi să mergem în comunități, în rândul cetățenilor și să le aducem aminte, să le spunem în orice moment că vorbim acum cât suntem sănătoși, suntem bine. Mâine nu știm ce se va întâmpla. Aș vrea să închei, pentru că discuțiile au fost făcute pe toate punctele care le-am avut. Mai e ceva notat? Nu, ideea este că dacă mai apar alte modificări legislative date de președinte, nu știm ce așa, vom face o altă ședință extraordinară a Comitetului Local pentru Situații de Urgență și vom lua măsurile ca atare. Doamna contabil, dacă... Să le aducă la momentul ca să le putem achita
Deci în termen de 30 de zile să ajungă facturile la mine ca să le putem achita către furnizorii respectiv ca să nu fie problemă de asta. Fii singurul. Deci să înțelegem, comitatul local aprobă și plata facturilor de la biserici pentru dezinfectare. Păi asta. Problema e achizițiile la biserică, pentru că nu se mai găsesc acum. Da, să știți, în viață nu mai avem să găsim un dezinfectare. Deci, Haideți că a apărut un subiect care este împărțit. Doamna contabilă a precizat aici un lucru și văd că sunt opinii diferite. Aș vrea să le clarificăm de aici. Doamna contabilă, se poate efectua plățile pentru biserici? Din am zis să ajungă fiecare factură cu dezinfectantul cu asta și o să treacă o achităm okay. Din conturile noastre. Okay. Deci eu sunt de acord cu această măsură. Deci legea spune următorul lucru. Trebuie făcut pe contul ca să facem să-i ducem pe o anumită sumă de care bugetare și banii să ajungă la sumă. Deci, aici stabilim. Deci aici se stabilește în comitetul local. Deci trebuie o rectificare bugetară în Consiliul Local referitor la acest bani. Și se vor duce în contul situațiilor de urgență. Bun, ei vin cu justificare, nu? Vor dacă nu, facem achiziția prin noi, eu cred că este mai ușor și deci facem achiziția noi, primăria, și funcții de tot ce... Da, funcție de numărul de enoriași. Corect. Așa și dau la fiecare biserică. Deci asta văd eu soluția. Nu venim cu factura, că dacă vin bisericile cu factura, nu știu cum ne putem... Da, dumneavoastră, cred că credeți că în funcție de apostitul noi avem ce exact. Da. Facem asta, zic. Stații, oameni, de deci cum facem? Cum am propus eu? Deci facem achiziția primăria și după aia repartizăm pe fiecare... Pe fiecare parohie, cât crede dumneavoastră. Să nu bagă costică, să nu bagă. Ok, deci asta e... Bun, deci rezolvăm și cu bisericile. Da. Și bineînțeles și școlile. Păi da, deci achiziția se va face la rețea. Să începe școala în aprilie. Deci lipsă stop. Domnul director, să dea Dumnezeu să începe în aprilie. Dacă școala începe în aprilie, înseamnă că noi suntem bine. Eu simt că ieșim. Deci dacă școlile, cu ajutorul lui Dumnezeu, se vor deschide și printr-un ordin se dă drumul la școli, înseamnă că noi suntem bine ca și localitate și în același timp ca și țară. Să dea Dumnezeu să fie așa. Și noi după aia vă asigurăm. Deci vă asigur eu că și pentru școli o să fie. Să începem în aprilie. Să spunem, chiar dacă nu vor fi evenimente din acestea nedorite la noi, aici, dar dacă vor fi în țară, nu o să înceapă școala la mers și nu o să facă da, cu cât de cuvinte. Bun, deci rămânem stabiliți, achizițiile facem noi și o să primească fiecare biserică. Domnule, o să vă ocupați de achiziții dacă vine doamna mâine? Da, nicio problemă. Și tot ce putem... O să facem niște referate cu toate astea, vedem. Până duminică să aibă fiecare biserică tot ce le trebuie. Da, dar curătoria merge, funcționează? Da, încă funcționează. Deci am clarificat și problema cu biserică. Iar ceea ce privește ce discutam noi mai înainte, nu are rost să mai dezvoltăm, pentru că nici nu avem noi peste 50, să fie oameni la biserică peste 50 și atunci... Nu, dar eu așa am să am consemnat aici, deci
Uitați cum am zis eu, activitățile religioase se desfășoară în aer liber, iar când numărul de participanți este foarte mare, da, de participanți este mic, se desfășoară în spațiu închis, maxim 50 de persoane. Așa am și scris. Păi de asta am tot insistat eu la chestia asta. Bun, păi cam atât am avut de spus la ședința de Consiliu Local, Comitetului Local pentru situații de urgență. Da. V-am spus, dacă mai sunt alte schimbări legislative și alte modificări, ne convocăm în ședință extraordinară. Eu vă mulțumesc pentru prezența dumneavoastră aici, pentru felul cum am înțeles cu toții rolul nostru, cel puțin pe moment, într-o situație atât de gravă. Cum trebuie să ne protejăm, că asta este cel mai important, să ne protejăm cetățenii noștri, oamenii noștri, să fim tot timpul alături de ei cu sfaturi, dar nu numai cu sfaturi. Vedeți că în acest Comitet Local pentru Situații de Urgență s-a stabilit și materiale care o să fie puse la dispoziție pentru biserici, pentru școli s-a făcut ceea ce trebuia, iar dacă o să înceapă școlile, tot noi, cel puțin în prima parte a acestei, la deschiderea școlii, să aibă cumpărate tot din cadrul primăriei aceste obiecte de dezinfecție și de latizare. Dacă cineva mai are de adăugat ceva, suntem toți în clar? Ați înțeles cam care este menirea noastră. Eu vă mulțumesc și aș vrea să fac din nou apel la toți cetățenii din comuna Livez să stea cât mai mult acasă, să evite cât mai mult locurile publice unde sunt întâlniri, unde sunt, nu știu, autobuze, transport public. Evitați, dragi cetățeni, aceste lucruri. Toate aceste lucruri care dumneavoastră încercați să le faceți cât mai restrâns, stând în familiile dumneavoastră, nu face decât să ne ajute pe noi să fim toți sănătoși și să putem trece peste această greutate care se pare că din ce în ce ne e... această greutate care se pare că vine peste noi. Vă mulțumesc, domnilor, și haideți să plecăm cu toții montați, pregătiți pentru a discuta cu cetățenii și a putea să-i ajutăm. Vă mulțumesc mult!